deținut multă vreme monopolul performanței. FCSB/Steaua și Dinamo au împreună 94 de trofee interne. Mingea la Miculescu, mai departe, acesta pentru Coman, Florinel Coman, caută să pătrundă în careu. Coman, gol! O minge care se duce la bara a doua, centrare șutată, Daua lasă balonul pentru Olaru, gol! Tot cu stângul, încă un dreptaș. Unei țări civilizate din Europa. Ce frumoasă intervenția lui Aieti. Popescu din nou, Companiu cade penalti. Gol! Să bună lui Companiu, Olaru câștigă prin planul, Olaru îi lasă lui Coman, gol! Târnovanu ar fi și primul gol primit de FCSB, prima repriză și este 1-0 pentru UTA. Și pasa pentru Pop, în care Cooper, gol! Ce greșeală face Mitriță în fața lui Ovidiu Popescu. Acolo iese rău, gol! Băluță! Băluță! Gol! Radu! N-a fost offside! N-a fost offside! Gol! Olaru! Șut! Continuă șut! Gol! Vrează Ovidiu Popescu, pasă pentru Olaru, sunt cu stângul. Gol! Excepțional goleul lui Olaru. Coman, gol! Ce pasă minunată dă Olaru! Coman, pasă frumoasă, Tatian Popescu, întârzie Popescu, Popescu, gol! Întârzie până când face în fine ce... Poate bine, primul gol marcat de croat pentru FCSB în camp. Lans contra PSV Eindhoven, 1-1 în Liga Campionilor și gol! Aru continuă, încearcă să paseze. Miculescu, bară, poate Șair! Rozan! Coman are 5 goluri marcate în poarta lui Dinamo. Îl dă pe al 6-lea. Îl dă pe al 6-lea, execuție impecabilă. Ce gol marchează Coman! A dat cu stângul în tur, cu dreptul acum. Și un voleu, Borghi. Balul entuziastului este Olaru din nou, Olaru! Bună, Baba Al-Hassan. Și înscrie Miculescu, în sfârșit înscrie și Miculescu și o face în poarta fostei sale echipe. Bate bine. Cum a bătut bine. A bătut impecabil. Gol marcat așadar în minutul 40. Contraatac, Băluță, să vedem dacă ajunge. Coman este în spatele adversarului său. Cu toate astea mingea îl găsește Coman. Coman singur, așteaptă Olaru. Coman continuă el. Coman încheie faza, este gol! Ce tăios contraatac! Bancul și pierde mingea. Miculescu șutează Miculescu și înscrie un șut formidabil al lui David Miculescu. Urcă scorul la 3-0, Miculescu înscrie al doilea meci. La cămașa de față de Coman, intră frumos în care o trece de Dimitrov. Coman! Confirmă ce spunea Chipciu. Iese bine combinația Botoșanului, minge în careul lui Târnovanu, care scoate prima dată, a doua oară. Pe Popescu, a venit în altă parte, Băluță controlează bine. Băluță, gol! Aua, Popescu, bună pasa dată de Olaru, foarte bună. Este liber Coman, este liber Coman, este 3-1. Coman face dubla. Excelent! Bate Bună, bine. bună și e gol! E gol! Înscrie! Iată apărarea FCSB, prinsă descoperită, este gol! Daua și Krasnici. Cine va câștiga? Greșește Târnovan. Bun și așează pentru Rahmani.
Olaru, un dribbling bun, Coman, gol! Tir chiar la Sfântul Gheorghe. Da. Băluță este în care Băluță! Ce gol frumos! Ce trebuia să facă. Bate Coman și este minge în poartă, înscrie șut. Adrian Șut cu o lovitură de cap splendidă. Da, trage la prima bară și înscrie. Greșeala lui Laurențiu Popescu. Bastian Colțescu în acest moment începe partida. Va bate Radunovic la derut acum. Și gol! Gol! Foarte frumos a executat Florinel Coman această lovitură liberă. E penalti pentru el. Acum a bătut. Da, și uite, se iau la bătaie deja pe aici. Peluza începe. Popescu, trece Tami Popescu, centrează înapoi. Intervine Olaru și înscrie. De gol la rapidului Krasniqi, în care au Krasniqi, gol! Greșeală. Bună centrare, lovitură de cap, gol! Radunovic! Centrare, Radunovic, gol! S-a terminat lupta pentru titlu, pentru că FCSB a câștigat Pângruie, are 4 din 4 în acest play-off, matematic nu e campioană, practic e campioană pentru că nu se prea mai poate întâmpla nimic. Și sărbătorește titlul de campioană, matematic încă nu este campioană. De asta și-au dovedit din nou că formează de departe cea mai bună echipă a campionatului. S-a terminat, nu că s-a cam terminat, s-a terminat FCSB în proporție de 99,99 și puneți dumneavoastră multe puncte, este noua campioană a României. LPF a hotărât că va premia FCSB pe arena națională la meciul FCSB-CFR Cluj din etapa 9. Băluță, gol, 2-1. Băluță, cred că rezolvă meciul. Credeam că își dă jos și șortii. Frumos fizic. S-a terminat. S-a terminat. FCSB campioană după 9 ani de zile. Meritul tehnicienilor de pe bancă este enorm. Au avut de înfruntat antrenori cu loturi puternice, chiar superioare, dar au avut de înfruntat și un patron capricios. Iată, terenul este invadat de suporteri. 9 ani lungi, 9 ani în care FCSB a fost abonat.
Da, bă, da, locul 2, locul venim acum, mă. Stați mă așa, mă, că venim, că venim 6. Hai că priorii! Hai că priorii!